Salutare prieteni, eu sunt Adrian și vă urez bun venit la un episod de Realistic Ravenport PS22. Dacă ați văzut episodul trecut, ați văzut că am reușit să intrăm aici cu compostorul, să și fertilizăm, să și intrăm cu cultivatorul și dacă intrăm în meniul jocului, vedem că ne apare arare cu miriște, ceea ce este bine în momentul de față, chiar este bine. Și nu ne rămâne aici decât să intrăm să semănăm, bine, sau să intrăm bineînțeles cu cilindru, dar asta nu o să facem acum că momentan este luna august și n-am ce să semăn pe terenul ăsta. Între timp ne-a adus vecinul că i-am împrumutat remorca de var, ne-a adus-o și pe aceasta înapoi. O să trebuiască să intrăm și pe terenul ăsta pe care am avut sor pe 24 și 25, numai că nu o să intrăm acum pe terenul ăsta. Și de ce nu o să intrăm acum? Fiindcă o să trebuiască să ne ocupăm un pic și noi de terenul cu iarbă, că știți că noi avem niște iarbă pe teren cu numărul 23. O iarbă pe care noi am sărit-o o lună la... Hai să lăsăm un pic aici, hai să îl detașăm. Am sărit-o la coasă o lună și nu mai vreau să mai săr încă o lună pe coasă și acum. Și ar trebui chiar acum să ne ocupăm de ea. Dar ca să ne ocupăm de iarba respectiv, o să trebuiască să mergem până la magazin. Și de ce o să mergem până la magazin? Deși noi acum avem niște bani, normal mi-ar fi ajuns banii ăștia să cumpărăm o semănătoare, că știți că noi suntem ferma fără semănătoare, trebuie să cumpărăm și partea din spate la cositoare. De ce? Ca să economisim mult mai mult timp. Teoretic ar trebui ca luna următoare, de fapt în octombrie mai exact, să strângem și banii pentru cositoare într-un fel sau altul. Pardon, pentru semănătoare, într-un fel sau altul. Dar luna asta mă interesează în principal să cumpărăm și partea din spate de cositoare ca să cosim acel teren. Și exact asta o să facem, o să mergem acum să cumpărăm partea din spate de cositoare. Ce facem cu iarba de pe terenul ăsta? Asta este întrebarea. O facem de acum fân, o mai lăsăm încă o coasă, o facem balos de iarbă? Eu zic în felul următor, eu zic ca momentan, după ce cosim aici, să o lăsăm pe teren, să o lăsăm pe teren să mai crească încă o dată, să o mai cosim încă o dată undeva prin luna noiembrie, până începe să dea înapoi iarba, să se treacă, practic, că vine iarna și nu mai poate să mai crească. Da, se usucă și atunci nu o să fie prea grozav pentru noi. Dar acum, ținând cont că este luna august, ne rămâne la creștere pe urmă pe septembrie, octombrie și, în mod normal, în noiembrie putem să o cosim încă o dată. Dacă crește până în octombrie, cu atât mai bine. Ar fi cu atât mai bine dacă ar crește în octombrie și să o cosim. Fiindcă am putea să mai cumpărăm după aceea, dacă avem bani, bineînțeles, un cilindru. Să intrăm un pic și cu cilindru peste iarba respectivă. Și asta înseamnă că o să-i mai dea încă o mână de fertilizare, o să crească frumos după aceea în primăvară. Cât v-am ținut eu de vorbă, iată că am ajuns și la magazin cu tractorul nostru. Hai să mergem noi aici frumușel să dăm comandă să ne livreze și partea din spate de cositoare. Am jocul în română, după cum se poate vedea, m-am ținut de cuvânt și l-am schimbat. Și ar fi în felul următor. Avem aceasta. Aceasta este partea care mă interesează pe mine, 120 de cai, 1,3 metri, ceea ce este foarte bine, 22 de km pe oră. Hai să cumpărăm. Asta vine în spate, practic asta trebuia cumpărată mai de mult, dar n-am avut eu bani, am amânat momentul cât s-a putut de mult. Mai avem în momentul de față în cont vreo 22.292 de euro. Nu este mult, este chiar puțin, ar fi trebuit să avem mult mai mulți bani decât atât, dar... Asta este, atât s-a putut. Să vedem dacă într-adevăr putem să strângem bani pentru toate lucrurile care ne interesează pe noi anul ăsta. Poate, cine știe, poate avem noroc și reușim să strângem bănuții. Și de ce spun să strângem bănuții pentru tot ce avem noi nevoie? Fiindcă până la sfârșitul anului am reușit, uite, ușor, ușor am reușit. Am schimbat cultivatorul care nu era în plan, dar oricum a costat chiar mai puțin decât cel pe care l-am vândut. Ceea ce a fost o super afacere. Am cumpărat acel compostor, acel mulcer, care la fel nu era în plan, dar e bun și ăla că de-abia toacă miriștea respectivă și avem o producție mai bună anul următor la recolta noastră, foarte bine și până acum. Am cumpărat mașința de împrăștiat var, care nu a fost nici aceea în plan de prima oară, dar e foarte bine că am reușit să o cumpărăm, asta este.
Nu ne mai rămâne decât să cumpărăm o semănătoare neapărat, v-am zis, în luna octombrie ar trebui să cumpărăm neapărat. Dacă nu, o să fie un pic mai problematic, o să trebuiască să semănăm după aceea în octombrie. Bine, nu mă deranjează în mod expres foarte mult. Singura chestie care mă deranjează cu semănatul în octombrie este că va fi gata de recoltat cu o lună mai târziu. Orzul nostru, fiindcă pe toate terenurile noastre o să semănăm ors, fiindcă avem o producție mult mai bună decât griu, de exemplu. La sorg e cam la fel, decât că mai avem în plus și paie. Paie care ne trebuie pentru... Hai să-i schimbăm și noi viteza, poate tractorul nostru vrea și el. De aceea vreau să-mi iau un tractor cu cutie automată. Paiele o să le folosim la văcuțe ca să ne dea cât mai mult bălegar. Asta înseamnă că economisim compost, cu atât mai bine mai economisim bani, timp, da? Plus că în momentul în care ai și bălegar și compost, poți să treci, să faci, de fapt, să faci mai multe treceri cu fiecare în parte și fertilizezi mai ușor, adică îmi va veni mie mai ușor, nu mai stăm cu rata manuală de la fertilizat. De aceea am și fertilizat pe automat până acum, strict pe senzori, nu m-am mai ocupat eu direct. Ok, ce vroiam eu să vă zic cu iarba asta, acum depinde foarte mult de creștere, dacă va fi gata de încă o dată de recoltat anul ăsta, chiar dacă nu este plină, adică plin crescută, avem două posibilități, fie intrăm cu cilindru pe terenul ăsta, ceea ce ar fi o soluție, sau ar mai fi încă o soluție, să o cosim atât cât este și să o băgăm la, ați priceput, ați ghicit, la buncărul de compost, să mai facem niște compost. 12.499 de litri. Ok, nu s-a schimbat nimic de când m-am uitat ultima oară. Putem să mai facem o mână de compost dacă mai crește odată aici iarba și mai putem să o mai cosim încă o dată. Mai scoatem o mână de compost, o băgăm la buncăr acolo la fermentat. Bine, ca să facem lucrul ăsta o să ne trebuiască o remorcă din aceea de adunat iarbă. Acolo e o problemă, să spunem așa. Dar vedem, putem, tot ce putem să scoatem, scoatem. V-am zis, e greșeala mea, mi-o asum, trebuia să cosim noi de luna trecută. Am uitat, m-am grăbit și am uitat să cosesc. Și asta, oricum, ne dăunează, fiindcă, uite, pierdem bani. Clar, mai aveam încă o lună de coasă, practic. Dar pentru la anul, avem terenul, îl avem pregătit anul viitor și atunci nu mai pierdem nimic. Da? Bun. Acestea fiind spuse, nu uitați, prieteni, dacă vă place videoclipul, dați acolo un like, un subscribe, abonați-vă dacă nu sunteți abonați. Noi o să ne punem pe treabă și ne auzim la final după ce terminăm aici de cosit toată iarba asta. Nu este foarte multă, dar nici puțin nu este. Oricum e frumos crescut, uitați-vă și voi ce verde frumos are. E grasă, e numai și numai bună de făcut mâncare pentru animalele noastre, pentru oițe, pentru făcuțe, oricare din ele. Oricum, bani din asta o să facem fân, fiindcă oricum momentan la oițele noastre avem iarbă foarte, foarte multă. Nu am avut atât de multe oi încât să consume iarba. De acum vor începe și ele să mulțească, să sperăm că încep să ne dea și mai multă lână. Dacă ne dau și oițele lână, asta înseamnă încă un venit în plus la noi în fermă. Și cu atât mai bine, practic, putem să ne dezvoltăm și mai repede de atât. V-am zis, suntem în stadiu de dezvoltare al fermei, nu suntem în extindere pentru moment. Asta înseamnă că ne cumpărăm decât utilajele de care avem nevoie în mod normal. Când vom începe în perioada de extindere, atunci o să cumpărăm și alte terene. Dar până atunci, măcar pe acestea să le muncim cum trebuie, cele pe care le avem, cele pe care le-am creat în episoadele trecute. Da. Dar cam atât cu vorba, hai să ne punem la treabă că avem de cosit și ne auzim la final. I knew you.
Ăla e antrenat de cosit. Altă viață când ai cositoarea completă și nu mai te chinui cu câte o bucățică. Bun, haideți să o ridicăm. Haideți să o pliem amândouă și mergem să le ducem la fermă. V-am zis, mai avem și alte lucruri de făcut. Ce anume? Trebuie să intrăm cu compostorul și cu cultivatorul pe terenul pe care am avut sorg pe 24 și pe 25 și în același timp trebuie să intrăm să împrăștiem var și pe terenul cu numărul 29, parcă este al nostru, parcă ăla este numărul, dacă nu, ups, sau 27, nu mai știu, pe terenul pe care l-am muncit în episodul trecut, 19, mă, ce departe eram, teren cu numărul 19, da? O să intrăm prima oară să împrăștiem var pe terenul cu numărul 19 și de-abia după aceea o să ne ocupăm de terenul 24-25. Haideți să detașăm aici odată cositoarea, pitiu, tunele și cositoarea și v-am zis, mergem să luăm remorca de var și mergem să împrăștiem var de pe terenul cu numărul 19. Cred că o să trebuiască să mai facem un drum până la magazin să mai cumpărăm niște var, nu cred că o să ne ajungă ăsta. Hai să nu lovesc cu cositoarea acolo sus la noi. No. Mereu că asta nu trebuie lăsat în jos, ci se detașează direct. Bun, și acum hai să luăm remorca, v-am zis, a fost la vecinul, a adus înapoi. Mi-a adus-o cu aceeași cantitate de var pe care am avut-o. Băiat bun, până la urma urmei. Bine, atâta timp cât i-am împrumutat-o, i-am și spus. Și acum mergem noi frumușel banți. Mergem să împrăștiem niște var. O să pornim de acolo de sus, fiindcă oricum e mai greu să urci, să urci la fiecare pas. Da, și mai ales că dacă o și pornim și o să avem și PTO-ul pornit, credem ni putere la tractor. Atunci e mai problematic. Pornim de acolo de sus, împrăștiem var, coborâm în jos. După ce terminăm aici și de împrăștiat var, atunci practic o să putem să intrăm și pe terenul celălalt. Eu mai trebuie să mai fac ceva, și anume trebuie să atașăm aici PTO-ul, uite că au o problemă. Pe urmă, când îi dădeam drumul, nu vroia să merg. Bun, suntem pe terenul care ne interesează, bani. Vreau ca să le pregătesc când vom avea, pe urmă, semănătoarea. Când vom avea semănătoarea, că până atunci mai durează, vreau ca să avem terenurile pregătite. E, și aici uitați voi cum să schimb acolo o mini-hartă. Uitați ce diferență de pH avem între ce ar fi trebuit să fie și ce este momentul de față la noi pe teren. Deci clar, aici o să trebuiască să mai mergem o dată până la magazin, nici nu căpea îndoială. Mai trebuie să mai mergem o dată la magazin să mai cumpărăm o remorcă din aceasta, să mai umplem o dată o remorcă de var, fiindcă nu o să ne ajungă varul ăsta, o să-l consumim imediat pe terenul ăsta, fiindcă aruncă, trebuie să arunce o cantitate destul de mare, da? V-am zis, din cauza asta nu prea am avut noi productivitate extraordinară în anul ăsta, că aici am avut tors anul ăsta și nu am scos cât m-aș fi așteptat eu, dar din cauza asta, în primul și în primul rând, pH-ul a fost destul de slab pe terenul ăsta, în al doilea rând n-am avut azot pe teren cât ar trebui, în momentul de față avem deja ceva, avem cred că mai mult decât am avut anul trecut. Am intrat, am format și miriștea, bine, n-a fost problema anul ăsta, dar cu atât mai mult anul viitor ne va ajuta și lucrul ăsta. O să mai aruncăm niște azot, uite acum îi dăm și cu var,
ar trebui până la urmă. Singurul lucru care nu se va schimba este faptul că nu este arat și nici nu o să-l arăm, că nu are rost, mai ales dacă după câtă muncă am depus ca să-l pregătim măcar așa, nu o să intrăm să-l arăm anul ăsta, dar în momentul în care o să ne ceară, o să fie într-adevăr, o să fie o, la un moment dat o să fie o diferență între teren, între terenuri, să spunem așa, adică aici în partea dreaptă a fost deja terenul arat acum, în partea stângă l-am arat anul trecut, practic, când am creat terenul, deși o să fie diferența asta de arătură între ele. Da, nu-i problemă că rezolvăm noi. Uite, dacă, cred că o să mai trebuiască o singură remorcă din aceasta, cred că o să ne ajungă o singură remorcă. După, dacă stau bine și mă gândesc, s-ar putea să mai ne trebuiască o remorcă și jumătate de var pentru terenul ăsta. Hai să dăm, uite, în partea asta altă, coborâm în partea asta în jos. S-ar putea să scăpăm și decât cu o singură remorcă. Da? Oricum, o să mergem acum la magazin. Când ajungem la capăt, cred că o să terminăm practic varul și o să trebuiască să mergem să mai încărcăm, să mai luăm încă o încărcătură. Era mai bine să fi fost un pic mai aproape magazinul nostru, dar până la urmă urmei, față de cum era pe Calmlands, mai țineți voi minte cum e, unde este magazinul la pe Calmlands. Acolo e diferență, adică este distanță mare până la magazin. Aici e parfum, ăsta este parfum aici. Hai să intrăm, uite, mi-a mai rămas acolo un 10%, mai avem 852 de litri. Poate scăpăm cu terenul ăsta, să bucata asta de teren. Nu știem, avem norocul ăsta? Nu prea cred. Nu, din păcate nu avem norocul să împrăștiem terenul ăsta tot. Speram că poate reușim să împrăștiem terenul ăsta tot, dar nu avem norocul ăsta. Ne mai rămâne acolo o mică bucățică. Hai de acolo. Ăla-i. Bun, hai să mergem la magazin. Mai încărcăm încă o tură, încă o remorcă din aceasta. Da? Și după aceea ne întoarcem să terminăm de împrăștiat var pe terenul nostru. Hai să mergem la magazin să mai cumpărăm niște var. Ok. Bun. Hai să mergem să mai cumpărăm de la magazin încă 4 saci de var, saci din ăștia mari. Semințe granulated lime. Hai să cumpărăm 4. Eu zic că o să ne ajungă, nu ar trebui să fie problemă și practic ăsta este ultimul teren pe care îl mai avem noi de împrăștiat cu var anul ăsta. Pe celelalte am împrăștiat. N-ar trebui să mai avem nevoie. Dar pe ăsta ar fi ultimul. Pe ăsta n-am împrăștiat anul ăsta deloc. Și de obicei o dată la 3 ani împrăștiem var, ceva de genul. Depinde. O să aruncăm așa o privire în fiecare an asupra pH-ului și dacă este nevoie împrăștiem, dacă nu, nu. Bineînțeles că n-are rost să cheltuim banii degeaba. Hai să luăm toți sacii. Așa. Hai să ridicăm. Hai să mutăm un pic mai pe spate. Mergem să încărcăm frumușel remorca. Poate nu răsturnăm nici stivuitorul, totuși. Așa ar trebui. Așa ar fi frumos să nu-l răsturnăm. Hai să ridicăm un pic mai mult și să mutăm un pic mai pe față, să descărcăm pe toți patru. E așa, da, așa îmi place și mie, uite, uitați-vă și voi. Așa îmi place și mie când se descarcă, când merg lucrurile cum trebuie. Toți patru descarcă în același timp, imediat umplem remorca noastră. Out, gata, ăla-i. Bun, e bine, este foarte, foarte bine. Hai să lăsăm manitou. Am greșit aici. Am greșit adresa. Hai să parcăm, uite, aici frumușel pe locul ăsta de parcare. No parking anytime. HR parking 8:30 5:30. Ok, no problem. Let's go back to our farm. Hai să mergem înapoi la fermă. Altă viață. Hai să mergem să ne apucăm să terminăm acolo, că v-am zis, mai avem un pic, nu mai este foarte mult, un pic, și asta este ultimul teren pe care mai împrăștiem var anul acesta și ne rămâne să mai intrăm pe terenul ăla, v-am zis, pe care am avut sorc să intrăm cu compostorul și cu
cultivatorul. Nu uitați, prieteni, dacă vă place videoclipul, dați acolo un like, abonați-vă dacă nu sunteți abonați și vreți să vedeți mai multe episoade ca acesta, sau poate vreți să vedeți cum va arăta ferma Ravenport până la sfârșit. Abonați-vă, apăsați acolo pe clopoțel să fiți notificați în momentul în care apare un videoclip nou, asta ca să nu pierdeți niciun videoclip din această serie, care zic eu că a ieșit chiar foarte, foarte bine. Hai să mergem la fermă, intrăm pe teren și ne apucăm să terminăm de împrăștiat var, că avem treabă! Gata, mai avem acolo o mică bucățică care ne-a rămas. Da, de acum împrăștiam imediat. Și o să aruncăm o privire să vedem terenurile noastre mai exact cum stăm per total. Da, uite acolo, asta e. Asta era mica bucățică care rămăsese neîmprăștiat. Ok, hai să strângem aici remorca, hai să o și oprim și o vom parca imediat. Hai să aruncăm, hai să intrăm să vedem exact cum stăm la capitolul teren. Deci aici azot mai trebuie, valoare pH este ok, control buruieni e bine, e bine, e bine. Bun, ăsta este cel mai rău în momentul de față. Astea alte stau mult mai bine de atât. Ok. Ia, hai să vedem, pH-urile sunt ok la toate terenurile, un pic aici e un pic mai rău, uite bucata aia de teren, da, asta este. Azot, uite aici o să mai ne trebuiască niște azot, 20 de kilograme ne-a rămas decât, da, trebuia să împrăștiem mai mult, da, asta este, o să, probabil că o să împrăștiem, da, v-am zis, după următoarea coasă, n-are rost să mai împrăștiem acum. Pentru anul următor atunci o să procedăm altfel, dar anul ăsta am fost un pic forțați că nu aveam nici destul compost la un moment dat și de aceea am fost un pic forțați să facem lucrurile așa. Ce părere aveți, prieteni? Cum vi se pare? Cum vi se pare ferma Ravenport în momentul de față? Merg lucrurile cum trebuie sau nu merg cum trebuie, așa după părerea voastră? Vă zic că merg lucrurile cum trebuie. Chiar sunt foarte, foarte mulțumit de cum au decurs lucrurile până acum. Vă-n singura chestie care e un pic mai nasoală, să spunem așa, este faptul că nu am semănătoare până în momentul de față și o să trebuiască să-mi amân cu o lună planurile. Practic nu o să semănăm în septembrie, o să semănăm în octombrie, dar n-ar trebui să fie problemă. Atunci ar trebui să se iasă totul cum trebuie, adică să strângem, să facem rost de bani, să cumpărăm semănătoarea și atunci o să rezolvăm și partea cu semănat. Bani, toate terenurile o să le semănăm cu ors, n-are rost să ne complicăm cu altă cereală, cu alt tip de recoltă, fiindcă, știți că vă spuneam eu, ors ne mai dă și orsul ne mai dă și paie. Paie care ne trebuie pentru văcuțe, ca să putem să facem rost de mai mult îngrășământ. Da? Acum eu merg cu astea pe jos, dacă îmi spune și mie cineva de ce merg cu ele pe jos, sunteți cei mai tari. Ok, hai să intrăm un pic cu compostorul ca să putem să desfacem și cultivatorul. Ăsta este ultimul teren pe care îl mai avem noi de muncit. După ce îl muncim și pe ăsta, după ce intrăm cu compostorul și cu cultivatorul, lucrurile se cam așează practic. Cam așează destul de bine, în sensul că nu prea mai avem ce să mai facem. V-am zis, în mod normal ar fi trebuit să mai fertilizăm o dată iarba, dar ținând cont că avem acolo pe jos lăsată iarbă, nu o să mă duc acum să împrăștii bolegar sau orice altceva peste ea. O lăsăm așa anul ăsta, o să mai cosim o singură dată când va mai fi crescută. Ne mai rămâne decât aici să
Să semănăm. Să le ridicăm acum. Nu ne rămâne decât să semănăm aici și practic terminăm toată treaba pe anul ăsta. Bun. Mai avem, după ce cosim acolo iarba, o să mai avem de făcut baloți, v-am zis, o să trebuiască să facem niște fân și să facem, bineînțeles, baloți de fân, să avem la iarnă la văcuțele noastre, iarbă mai aveam pentru oițe, dar fânul o să ne trebuiască, fiindcă oricum văcuțele noastre se mai înmulțesc, trebuie să mai vindem și avem acolo un tăuraș care nu prea e mai mult bondar, așa e pe tiparul bondarilor, nu prea ne aduce mare lucru și trebuie să îl vindem. Am zis, hai să mai țin un pic, să mai crească, să mai luăm ceva bănuț pe el, să nu zicem că l-am dat pe degeaba. Dar oricum o să-l vindem cât mai repede posibil, că nu are rost să îl țin, da? Am zis, oricum, terenurile noastre sunt în regulă în momentul de față, sunt cum trebuie, sunt muncite, nu ne mai rămâne decât să le semănăm, să băgăm bani, dacă reușim să cumpărăm luna următoare, sau cel puțin, chiar dacă nu luna următoare, ci luna cealaltă, să cumpărăm o semănătoare, cu atât mai bine. Dacă nu, în octombrie, mai mult ca sigur o vom cumpăra. Facem atunci pe ăla în 4 și o cumpărăm fără probleme, fiindcă o să vindem. O să mai avem niște lapte în plus. O să fie 2 luni de lapte, asta înseamnă vreo 31.000, vreo 40.000 de euro, cu 20 cât mai avem, noi 60, ne mai trebuiesc încă 20.000, vedem noi de unde îi mai scoatem și pe aia. Și reușim poate să cumpărăm semănătarea. Dacă nu, stăm până în primăvară. Hai să ne punem pe treabă, o să terminăm și terenul ăsta și bani, pe urmă luăm o mică pauză. Hai la treabă. Și gata, terminăm, uite acum, terminăm și terenul ăsta de compostat, de cultivat, practic, nu ne mai rămâne decât să îl și semănăm. Asta mai trebuie, peste ceva timp. Cam atât pentru astăzi, prieteni, dacă v-a plăcut episodul, dați acolo un like, un subscribe, abonați-vă dacă nu sunteți abonați. O să ne vedem în luna septembrie, da, o să sărim luna. Și să vedem exact dacă reușim să strângem bani pentru semănătoare sau nu. Dacă nu, ceea ce oricum mai mult ca sigur nu,
Dacă nu, o să sărim după aceea în octombrie să vedem, poate atunci avem mai mult noroc. Dar pentru moment cam atât. Mergem să spălăm utilajele și le băgăm la păstrat, că pentru moment suntem gata cu ele pe anul ăsta. Mai avem de-abia la anul, o să mai avem treabă cu ele undeva, cred că tot în perioada asta, fiindcă oricum nu mai avem niciun teren nimic nou, ca să zici că îl avem pe ăla de pregătit. Terenurile astea o să le semnăm pe toate cu ors, ca să avem producție cât mai bună la cereale și să avem și paie, să ne dea și paie. Tic, ca să putem să băgăm la văcuțe, ca să ne producă văcuțele bolegar, ceea ce e chiar bine, da? Avans. Acum le spălăm, le băgăm la depozit, la garaj de fapt, și ăsta este cam atât. Încă o dată vă mulțumesc tuturor pentru vizionare și vă aștept în episodul următor, tot aici pe canalul de YouTube Adrian Gaming Addict, la un nou episod de Realistic Raven Portfese 22, când o să sărim lunile până când reușim să strângem bani pentru semănătoarea noastră. Cam atât. O seară frumoasă să aveți. Pa, pa!